Astăzi nu este în fața noastră un angajat Zoreon, ci este un partener, este o persoană care a investit în acest proiect și care este exact ca și mulți alții dintre voi sau care puteți chiar fi voi la fel ca noi. Da? Așa că astăzi o să vă vorbesc puțin din perspectiva persoanei care a investit în proiectul ăsta și mă bucur foarte mult că am primit această invitație și pot fi alături de voi. O să fac o scurtă introducere. Sunt Dinu German, Dinu pe scurt, am 27 de ani de network marketing în spate, dar am fost în mai multe companii, am ajuns să coordonez și să creez echipe de peste 40.000 de oameni. Toate aceste lucruri, clar, de ce vi le spun? Vi le spun pentru că să vedeți un pic cu cine stați de vorbă, dar mai important de atât înseamnă că am persoane cu care eu colaborez de ani de zile, am persoane cu care lucrez de peste 20 de ani. Este foarte important pentru o persoană ca mine, da, în momentul în care, nu știu, aderă la un proiect, îi place un proiect să-și ia sau să facă o analiză destul de complexă pentru a putea fi credibil și nu numai aș pune credibilitatea pe tavă în fața altora. Pentru că vorbim în ziua de azi de foarte multe proiecte, vorbim de o sumedenie de proiecte, de mii de proiecte în lumea asta, clar va trebui să faceți fiecare research-ul vostru așa cum și eu l-am făcut. Eu astăzi o să vă prezint compania Zoreonix, da, mai bine zis grupul Xintar, din perspectiva mea, da? Deci din perspectiva lui Dinu, voi treceți prin filtrul vostru și vedeți exact dacă vi se potrivește sau nu această oportunitate. Pentru mine este o oportunitate extraordinară, dar vă las pe voi să decideți la sfârșit dacă este și pentru voi. Pentru început, aș vrea să vă spun faptul că în momentul în care, nu știu, mă duc într-un proiect, da? Mă interesează câteva aspecte ce țin de acel proiect. De ce? Pentru că, exact cum v-am spus, am o responsabilitate în spate. Îmi doresc să nu mă duc în orice proiect, da? Am 46 de ani, am familie, am doi copii. Credeți-mă că nu-mi doresc pur și simplu să merg doar într-o companie, doar de dragul de a fi într-o companie sau doar pentru că, nu știu, sună bine ceva la început, dar pe urmă știm că lucrurile pot deveni altfel. Tocmai pentru asta, eu când aleg un proiect, mă uit la trei perspective și cred că puteți și voi să vă analizați sau să analizați lucrurile din punctul ăsta de vedere. Pe mine mă interesează în primul rând credibilitatea companiei. Sunteți de acord cu mine și cred că îmi dați dreptate, mai ales cei care vă văd aici pe ecrane. Dacă mă uit acum la voi, mă uit la voi, să știți că de obicei când mă uit așa vorbesc doar în cameră, nu vă văd pe voi, dar când mă uit la ecran, vă văd, puteți să-mi dați thumbs up și tot felul de reacții, pentru că așa comunicați cu mine și mă bucur că comunicăm. Cred că ne interesează o companie să fie transparentă, ne interesează o companie să fie credibilă. Da, nu putem pur și simplu, sunt mii de proiecte, dar știm că sunt și mii de proiecte care se închid. Adică noi va trebui să ne luăm tot felul de, nu știu, să găsim tot felul de informații despre ceea ce se întâmplă în compania respectivă, da? Deci asta este foarte important, credibilitatea companiei. Doi, mă interesează produsul companiei sau compania are un viitor real? Sunteți de acord cu mine? Adică hai să ne gândim logic. Nu pot să fiu, adică pe mine unul cel puțin nu mă încântă un proiect de 2 luni, 3 luni, 6 luni sau un an de zile. Pe mine mă încântă proiecte care sunt lifetime, dacă se poate, da? Niciodată nu mi-am dorit să merg într-o companie sau să plec dintr-o companie după aia. Am plecat, dacă am plecat doar pentru că lucrurile nu au mai fost în regulă. Dar clar, ce caut stabilitate și cred că toți căutăm stabilitate, mai ales în vremurile de acum, da? Ceea ce ne interesează clar atunci este și cât de solidă este compania pe termen lung, adică produsul pe care ea îl promovează face sens, are o logică sau nu. Asta este al doilea punct de vedere și al treilea punct de vedere, cred că și pe voi și pe mine mă interesează sigur, dar sper că și pe voi vă interesează partea de beneficii, adică ce beneficii avem noi efectiv în compania Zoreonix. Sunteți de acord cu mine, da? Perfect, mulțumesc. Apropo, puteți să-mi scrieți în chat dacă aveți anumite întrebări. Poate o să vă pot răspunde la sfârșit. Nu vă garantez asta, dar dacă nu, oricum le notăm și o să facem o sesiune specială în care ori un angajat al companiei vă răspunde oficial, ori noi prin intermediul unor sesiuni, da? Dacă o să mai fim invitați. Ok, revenim înapoi. Deci, mă interesează credibilitatea companiei, mă interesează produsul companiei, adică să vedem dacă compania are sens pe termen lung și mă interesează beneficiile pe care le am eu, să văd efectiv ce câștig sau ce beneficii am eu, mai ales eu sunt o persoană care trăiesc prin astfel de proiecte, ceea ce înseamnă clar că pentru mine lucrurile sunt mult mai, adică eu mă uit mult mai atent la astfel de proiecte care se lansează pe piață. Din start, îmi place faptul că compania este transparentă. Acum, trebuie să înțelegem ceva.
Această companie, dacă ne gândim Zoreonix în cazul nostru, grupul Xintar, că de fapt suntem grupul Xintar, partea de Zoreon este doar partea de capitalizare, dacă putem să spunem așa. Mai avem Tai Group și ăsta și Nodix One, da, care sunt partea de softuri, dar compania per total este o companie de softuri, da? Deci care creează softuri, creează un ecosistem, o să înțelegem mai târziu de ce. Ideea este că această companie, acest proiect s-a născut acum un an de zile. Abia am făcut un an de zile, în ianuarie am făcut un an de zile. Vă dați seama că fiind un startup, da? Startup din start, cred că îmi dați dreptate toți de aici, indiferent ce spune fiecare, startup-ul e un startup. Adică cu cele mai bune intenții, inclusiv și ale mele, și ale tale, și ale oricui, un startup poate să țină sau poate să nu țină, corect? Adică din start pornim cu un risc, care este un risc mediu și pe care îl asumăm toți în această oportunitate. Dar, pe de altă parte, este datoria noastră să ne interesăm și să vedem care sunt lucrurile pe care le pot bifa și să-mi dea încredere în acest proiect. Acum, ce ține de partea de încredere, la mine este foarte simplu, dar este simplu doar pentru mine. Da? Poate nu este și cazul vostru și o să vă explic de ce. Avem un management în primul rând transparent. Știm cine este CEO companiei, știm cine este directorul de training de vânzări, știm cine este directorul tehnologic în companie, da, de tehnologie care creează softurile din spate, da, cunoaștem managementul companiei. Puteți să-i găsiți, da, Panos este grec, da, pe Panos îl puteți găsi oriunde, puteți vedea poze inclusiv de când a ținut cursul împreună cu Robert Kiyosaki. Pe Emil puteți găsi pe Facebook, pe toate mediile sociale. Deci avem informații de unde le putem, pe care le putem lua despre aceste persoane pe care le vedem noi aici așa în banner. Eu, unul personal, pot să vă zic că pe Panos îl cunosc de câțiva ani, da, cred că la undeva la 4-5 ani îl cunosc pe Panos și pe Emil îl cunosc de 15 ani. Vă dați seama că atunci când îl cunoști pe CEO companiei, din start, încrederea ta în acel proiect este una suplimentară, da, adică superioară. De ce? Pentru că e clar, e pur și simplu un om pe care îl cunosc, este un om cu care nu am lucrat direct, atenție, dar l-am întâlnit în evenimente, îi știu proiectele caritabile, știu ce a făcut în spate, știu cum se vorbește despre el, adică am informații despre el pentru că am stat pe lângă el, da, chiar dacă n-am lucrat direct cu el. Cu Amy mă știu de 15 ani, ceea ce clar pentru mine, într-un astfel de startup în care, da, într-adevăr, nu ai foarte multe informații, că hai să fim serioși, nu poți să ai pretenția într-un startup să vii și să ceri din start, nu știu, tot felul de informații, audit să fie făcut și alte lucruri ale companiilor, lucrurile astea se întâmplă, știm, după ani de zile. Dar, pentru faptul că ei sunt în compania asta, sunt pentru mine garantul că acest lucru funcționează. Cel puțin asta era în februarie anul trecut când eu am spus da acestui proiect. De atunci și până acum o să vă spun de-a lungul prezentării multe alte lucruri care au venit să întărească această credibilitate. Dar ce vă pot spune este faptul că atunci când eu am spus da și am investit primii bani în proiectul Zoreon, nu aveam decât un PowerPoint. Deci asta trebuie să știți pentru că e foarte important de unde am pornit și o să vedeți unde suntem acum. Da? Mai departe, inclusiv l-am cunoscut pe fondatorul acestei companii. Da? Știu ce afacere are, am făcut un research despre el. Ce mi-a plăcut și ce pot să vă spun este faptul că îmi place că are 15 ani de expertiză în domeniul blockchain, adică exact ceea ce se creează prin acest proiect, el de 15 ani creează pentru alții, ceea ce este fantastic. Da? Pentru că nu avem un fondator care nu știe ce se întâmplă, ci avem un fondator care clar este unul dintre creierele acestui sistem care se mișcă mai departe. Felicitări din punctul ăsta de vedere. Acum, dacă trecem de la partea de credibilitate, dar care am zis că o să o întăresc în continuare, o să trecem și să ne legăm cumva de partea de produs. Hai să vedem, are sens compania, care este piața pe care activăm, pentru că este normal să-ți pui astfel de întrebări, să-ți adresezi astfel de întrebări, ca să poți să știi ce se întâmplă, să iei o decizie clară, adică cât de cât în mintea ta să fie lucrurile clare. Piața pe care noi activăm se numește piața de PIN și acum am să vă explic de ce consider eu, nu că suntem poate ba da, suntem în cel mai bun moment al nostru, dar în sensul că vreau să vă spun, nu că suntem doar într-un moment al companiei, suntem într-un momentum al pieții.
Și asta spune multe și o să vă explic acum de ce. Depinul, adică o să încerc să explic așa cât de cât pe înțelesul tuturor, depinul pentru cei care nu cunosc această industrie deja, este descentralizarea informațiilor pe mai multe device-uri fizice. Cu toții avem un telefon, corect? Da, adică, cred că toată lumea din acest Zoom are un telefon, dar unii sunteți chiar conectați pe el, sau avem un laptop, avem un calculator, adică avem un device care se conectează la internet. Ce face Depinul? Depinul, printr-o structură de blockchain, da, printr-o rețea de blockchain, dă acces, atenție, la resursele oricărui device, da, pe care tu ai, astfel încât, în loc să marile corporații, sau nu zic neapărat că ele nu mai fac investiții, ele fac investiții, dar este o alternativă la investițiile lor, unde ceea ce caută toată lumea în ziua de azi este eficientizarea costurilor, este o alternativă prin faptul că accesează o comunitate, o infrastructură de calculatoare, device-uri conectate la o anumită rețea, de care ea se poate folosi ca și procesare de date. Atenție! Nu accesează datele, da, ca să fie foarte clar pe toată lumea. Este foarte important aspectul ăsta. Blockchain este cea mai sigură rețea din lume, cel puțin în momentul ăsta. Da? Nimic nu intră sau iese din rețeaua respectivă. Nu accesează, dar accesează, de exemplu, procesorul de pe device-ul tău. Oricare ar fi el, indiferent că e un laptop, că e un calculator sau telefonul tău. Deci, cu alte cuvinte, este o formă mult mai ieftină, dacă putem să spunem cu ghilimele de rigoare, da? Sau o scădere fantastică de resurse, adică de costuri, dacă în ceea ce privește resursele, atunci când o companie contractează un astfel de grup. Asta facem noi. Noi suntem într-o astfel de industrie de depin. Ca să vă puteți face o idee ce înseamnă depinul și ce va însemna depinul, puteți să studiați foarte multe articole care sunt deja pe internet, puteți căuta cu ChatGPT, cu cine vreți voi să vă interesați despre depin, dar pot să vă spun în 2024 capitaliza undeva la 30-40 de miliarde. Nu știu în 2025, n-am făcut un research acum, dar cu siguranță a crescut. Cert este că specialiștii, și atenție, specialiștii spun că în 2030 va capitaliza undeva peste 3.000-4.000 de miliarde, pe vremea când noi aveam informația acum aproape un an de zile, se vorbea de 500 de miliarde, dar acum, după ultimile date și căutați să vedeți ce spun, câte ferme de minat, dacă știți ce înseamnă ferme de minat, da? Sunt încăperi unde sunt foarte multe sute mii de calculatoare, da, care minează, care până acum minau criptomonedă, de acum încolo sunt în industria de pinului, da, și minează în general putere de calcul pentru AI. Este fantastică industria în care noi ne aflăm. Este un momentum, de ce am spus că este un momentum? Pentru că e clar că această industrie va crește foarte mult. De ce? Este simplu. Toată lumea dorește costuri mai mici pentru compania lui. Ei, asta oferim noi prin puterea structurii, rețelei care se conectează, da, cu aceste device-uri și pe care noi o formăm. Aveți aici așa câteva date, dacă vă uitați, dacă aveți calculatoare pe telefon, probabil că scrie mai mic. Sunt câteva companii care sunt în această industrie deja de ceva ani, Tower Endergrass, da, care au cifre impresionante și pot să vă spun doar despre Gras, să vă dau un exemplu. Tokenul ei, atunci când a fost lansat la început, a crescut undeva la început în peste 28 de ori. Acum, nu vă uitați în momentul ăsta, clar că piața de cripto fluctuează foarte mult și știm, nu este într-un moment foarte bun, dar sunt companii care trăiesc și care s-au dezvoltat fantastic de mult. Nu mai vorbesc de Tao sau Render, unde au crescut de peste 200 de ori, da? Atenție, compania Graz nu are decât un singur soft pe care culmea și noi îl avem acum, da? Cum am spus, suntem un ecosistem, nu suntem doar Zoreon. Zoreon este doar partea de capitalizare, da, dar noi suntem un ecosistem care este format din companii care se ocupă de softuri și, de ce nu, chiar de device-uri. Chiar avem și primul device scos, da, care va fi prezentat chiar acum în România, cel puțin la Sibiu, săptămâna viitoare. Dacă vă spuneam să întăresc un pic credibilitatea companiei, pentru că pe lângă ceea ce tu poți, ce să zic, obține de la un startup, adică aproape nimic în momentul în care spui da, sau cel puțin eu acum 10 luni n-aveam absolut, adică n-aveam multe informații, acum un an de zile aproape, scuzați-mă, dar n-aveam informații, dar ceea ce pot să vă spun este faptul că după un an de zile compania are deja 4 softuri cu care a ieșit pe piață, dintre care 3 sunt
direct care vor penetra piața, mă refer, piața externă, unul este intern, dar trei sunt pentru piața externă. Deja avem peste 35.000 de utilizatori ai acestor softuri. Ultimul soft a fost lansat acum o săptămână, dar de ceea ce spune ceva despre companie. Am fost și am investit în startup-uri care nici după 3 sau 4 ani nu au scos nici măcar un soft. Deci s-a promis, dar nu s-a lucrat. Ei, suntem într-un proiect, putem spune așa, da, într-un startup care după un an de zile are deja 3 softuri cu care penetrează piața internațională. Felicitări, unul dintre ele este Nodix One, da, acest soft care ce face? Transformă internetul tău neutilizat. Atenție, este un soft gratuit, îl poate accesa oricine, nu trebuie să plătești absolut nimica, transformă internetul pe care tu nu-l utilizezi, foarte deșteaptă aplicația, în bani. Cu alte cuvinte, dacă până acum telefonul tău doar consuma, pentru că știu că cu telefoanele noastre doar consum, adică energia noi încărcăm telefonul, dacă vrem să schimbăm telefonul, noi plătim telefonul, abonamentul de internet, noi îl plătim, ei, de acum înainte, cu acest soft instalat, pentru internetul care tu nu-l utilizezi, vei putea primi bani, da? Ceea ce este fantastic de bine. Da, mai mult avem și un wallet descentralizat care va fi chiar și un exchange în viitor, da, care în 2-3 luni de zile vine și cu cardul Visa la el anexat, care va avea foarte multe beneficii pentru că este gândit într-un mare fel și mă bucur foarte mult. Nu pot să vă dau foarte multe detalii pentru că o să le aflăm săptămâna viitoare la Sibiu, după care vor fi libere și, adică va fi la liber și veți putea afla și voi, dar ideea este că vom avea, adică avem deja acest wallet care se poate accesa, da, pe toate platformele, Google Play sau App Store, da, și puteți să-l vi instalați, este tot gratuit și unde veți beneficia chiar și de un card Visa cu anumite lucruri, adică cu anumite avantaje fantastice pe care le vom cunoaște mai mult sau mai puțin o de săptămâna viitoare. Acum, aș vrea să revin un pic, să înțelegeți un pic și cealaltă parte de care nu v-am vorbit încă, prin faptul că noi, prin Nodix, și suntem asociați într-un alt proiect, da? Un proiect de ferme de minat. Am povestit la început despre ele. De ce spun lucrul ăsta acum? Pentru că acum are relevanță și o să înțelegeți un pic ce face compania și mă bucur enorm de mult că suntem parte din proiectul ăsta și în acest fel. În ziua de astăzi avem o mare provocare în ceea ce privește AI-ul. Nu știu dacă știți, sunt peste 15.000 de aplicații AI în lumea întreagă, dar ele sunt niște mâncători de resurse fantastice. Două provocări are AI-ul în ziua asta și cred că îmi dați dreptate dacă nu faceți un research voi pentru voi, nu trebuie neapărat să luați cuvintele de la mine exact cum vi le spun eu, ci pur și simplu faceți voi research-ul. Unu, AI-ul nu poate fi luat de la curent, adică nu poate fi deconectat niciodată, pentru că s-ar pierde tot. Și doi, puterea de calcul. Ei, dragii mei, știți că AI-ul nu creează nimic. AI-ul este doar să zicem așa, un program care conspectează o bază de date. Adică el se folosește, el trăiește și se dezvoltă doar prin baza de date care se tot mărește. Cine folosește AI-ul, cred că avem persoane care folosesc AI-ul, da, ridicați mâna, perfect. Deci sunt și printre noi oameni care folosesc AI-ul, da, știm foarte clar că el doar conspectează ceea ce există deja, da? Ceea ce înseamnă că baza lui de date crește tot mai mult, tot mai mult, tot mai mult. Știți ce înseamnă lucrul ăsta? Înseamnă că nu, înseamnă că AI-ul la un moment dat, adică acolo îți trebuie o putere de calcul tot mai mare. Nu știu dacă știți, am văzut un filmuleț pe YouTube, puteți să-l căutați. Nu știu dacă știți și să-mi dați dreptate cei care sunteți și care cunoașteți mai mult partea asta. De exemplu, vreți să procesați o poză, da, cu AI-ul, cu ChatGPT să spunem, da, sau cu Gemini, cu ce vreți voi. Vreți să procesați o poză, da, pe telefonul vostru mobil. Știți că în momentul în care voi vreți să procesați o poză, 30 de device-uri de genul ăsta lucrează pentru dumneavoastră. Deci imaginați-vă că nu e simplu, adică AI-ul nu e așa o chestie care tu i-ai dat o direcție, ai spus gata, vreau să-mi faci o poză cu mine, nu știu cum stau, sau să fiu un erou, sau ce vreau eu să fiu, ci pur și simplu în momentul în care vrei să generezi poza respectivă, foarte multe device-uri în spatele tău lucrează pentru această informație. Asta ce înseamnă? Înseamnă resurse foarte multe. De unde? Ei, exact de Pinu vine să ofere o soluție. Pe lângă aceste ferme,
prin structura noastră, infrastructura noastră, care putem să facem lucrurile astea. Dar până când infrastructura se dezvoltă, și aici este secretul, deci până când noi ne dezvoltăm și suntem suficient de mulți, adică până când suntem milioane de utilizatori, nu 30-40 de mii cât suntem acum, până când suntem milioane de utilizatori, să putem să însemnăm ceva ca putere de calcul, până atunci noi avem ceva wow, adică avem alternativa care ne poate susține în tot acest proiect. Și anume, suntem asociați în aceste ferme de minat. Aici aveți niște poze, unii dintre voi care sunteți acum cu camerele deschise, vă și recunoașteți pe acolo prin poză, da? Pentru că ați fost în Abu Dhabi, da, în decembrie, trebuia să fiu și eu acolo, dar eram deja programat în altă parte, așa că data viitoare o să fiu și eu. Cert este că am avut acces și am avut bucuria să vedem unul dintre sediile noastre de unde se minează, atenție, unde se minează putere de calcul pentru AI, da? Deci avem aceste ferme, sunt în Abu Dhabi. Dacă acum un an de zile nu însemna nimic pentru nimeni Abu Dhabi și fermele de minat, sau cel puțin cei care nu știau informația, acum uitați-vă, nu vreau să zic CEO Nvidia, da, și alții, Elon Musk și cine vreți voi, vizitele lor sunt doar în Dubai și în Abu Dhabi pentru că acolo este viitorul AI. Mai mult, de ce? Pentru că acolo energia este ieftină. Nu știu dacă știți, dar calculatoarele din spate care lucrează pentru tine consumă o energie fantastic de mare, da? Pentru că în Abu Dhabi, șeicul de acolo, da, există patru reactoare nucleare care furnizează energie pentru ferme de minat aici și nu numai. Energia este extrem, extrem de ieftină, ceea ce înseamnă că cel mai mare cost pe care îl are un device în momentul în care lucrează pentru tine este rezolvat în Abu Dhabi. Deci ceea ce acum un an, dacă mă întrebai pe mine, habar n-aveam informațiile astea, știam despre ele, dar doar în teorie, acum le confirmă piața, poți să faci studiul tău, poți să faci research-ul tău, să vezi lucrurile astea. Clar, ca orice altă companie, avem și noi tokenul nostru, softurile pe care le creăm o să fie undeva la 7-8 din câte știu eu, cel puțin programate până acum. Dragii mei, dacă vreți să știți mai multe, avem inclusiv white paper. Cereți-l la persoana care v-a invitat astăzi aici și puteți să-l obțineți. Este tot ce înseamnă proiectul companiei, da, undeva la 70 de pagini, puteți citi amănunțit. Suntem una dintre că zic așa, proiectele norocoase care au acest white paper, pentru că în multe proiecte lipsește cu desăvârșire, dar nu despre asta este vorba că noi avem claritate și este etalat pentru toată lumea, da, puteți să-l accesați. Avem și tokenul nostru, da, care, atenție, are o anumită valoare. Și surpriza, da, nu va mai aștepta până în 2027-2028. Surpriza este că acest token va fi lansat în mai anul ăsta. Deci aprilie-mai va fi lansat tokenul, ceea ce înseamnă că, atenție ce vă spun acum, luna asta este ultima lună când se mai dau token, pentru că se listează în mai, se mai dau token la investițiile noastre. O să vedeți imediat despre ce este vorba. Doar atâta să rețineți, este ultima lună când mai primim pentru investiție și token, da? Bun. Uh, Prin sistemul de ferme pe care îl avem noi, care minează putere de calcul pentru AI și o parte din ele minează altcoin-uri, da? Compania ne oferă un suport până când noi ne dezvoltăm prin softuri și prin întreaga structură până devenim câteva milioane de utilizatori. Atunci lucrurile probabil că vor sta altfel, dar până atunci compania ne oferă suport prin aceste ferme de minat și o să vă explic cum. Investițiile sunt de la $100 până la $25.000, da? Numai așa se poate investi, nu poți să investești 200, adică poți să investești 200, ți-ai două noduri de 100. Dar ideea este următoarea. Investițiile sunt 100, 300, 600, exact cum vedeți în acest tabel. Totul se termină cu 25.000. Atenție, investiția noastră ce face? Grosomodo, ca să înțelegeți ce fac banii pe care noi îi introducem în companie, cu acești bani, efectiv, în momentul ăsta, nu știm ce va fi peste un an, doi și cum va evolua compania, pentru că atunci vom avea și softurile aferente dezvoltate super pe piață, dar până atunci, compania investește acești bani în aceste ferme, e ca și cum tu, de exemplu, investești $100, îți iei o parte dintr-un server care din următoarea clipă începe să producă bani pentru tine. Dar randamentul este calculat astfel încât zilnic să ți se dea acea părticică de bani care tu o meriți, dar bineînțeles să nu credeți că tot profitul vine la noi, clar este împărțit cu compania și mai mult pot să vă spun că acest profit ți se dă
până când acest randament ți se dă, până când tu obții, depinde de investiția pe care o ai, între de 2 ori suma sau 3 ori suma. Da? Deci noi facem o investiție, putem avea între 2x și 3x versus cât am investit, da? În funcție de investiția pe care noi o avem. Și acest lucru se desfășoară, dacă vă faceți niște calcule din acele sume, o să vedeți că undeva între 1 an și 4 luni și 2 ani de zile putem obține sumele astea. De ce spun că între 1 an și 4 luni și 2 ani de zile? Pentru că dacă vă uitați un pic atent, o să vedeți că de la 12.500 de dolari în sus, investiție 17.500 sau 25, randamentul zilnic crește. 0,4, 0,45 și 0,5. Clar, acel lucru ce face îți dă posibilitatea ta să-ți recuperezi mult mai repede banii, dar atenție, nu ne dă mai mulți bani. Deci să nu înțeleagă nimeni greșit că dacă investește 25.000 va câștiga mai mult. Nu, ci pur și simplu îi vei recupera mai repede compania tot atâta bani dă cât are programat, pentru că ea are niște contracte în spate și știe pe ce se poate baza. Până una alta, să nu o plângeți, pentru că compania, după ce vă dă acești bani, cu voi lucrurile s-au stopat, adică până acolo totul este ok, tu ai banii respectivi, ai câștigat de 2 ori versus de 3 ori suma, să spunem că ai făcut o investiție de 25.000 de dolari, ai câștigat 75.000 de dolari în maxim 2 ani de zile, da? Dar bineînțeles acest lucru vine zilnic, da? În maxim 2 ani de zile s-au strâns 75.000 de dolari, bineînțeles că de acolo încolo compania va produce pentru ea în următorii 3-4 ani, pentru că un server are o durată de viață de aproximativ 6 ani, el lucrând 24 din 24, clar, nu va ține mai mult, fizic va muri după 6 ani sau maxim undeva între 5 și 6 ani, el nu va înceta să mai funcționeze, dar până atunci compania, credeți-mă că să nu o plângem, își va scoate profitul, dar mult mai mult decât ne dă nouă, așa că stați voi liniștiți din punctul ăsta de vedere. Ce trebuie să înțelegeți este că în funcție de cum simțim noi, da, putem investi între 100 și 25.000 de dolari. Dacă vă întrebați de ce dă posibilitatea să se investească 100, 300, 600, pentru că până la urmă urmei banii ăștia sunt bani care, hai să fim realiști, nu ne scot afară din casă, nici măcar nu ne deranjează, ca să zic așa, adică nu se întâmplă nimic dacă îi investim. De ce ne dă voie sau de ce are ideea asta de a fi și noduri de genul ăsta mici? Este foarte simplu. Tocmai v-am explicat la început ce înseamnă DePIN-ul. DePIN înseamnă o structură, o rețea de blockchain, da, generată sau care unește milioane de device-uri. Cum putem să ajungem să unim milioane de device-uri? Clar, dând șansa oricui să facă parte din rețeaua companiei, da? Pe care, bineînțeles, după aia o va folosi foarte, foarte inteligent. Ce trebuie să știți, doar luna asta, la aceste investiții de 100, 300, 600, vom primi 50%, da, până în 31, adică mai aveți 2 zile, da, vom primi 50% din valoarea tokenilor. Aici aveți bonusul de token, asta este un bonus suplimentar care după 31 nu va mai exista. Deci pe lângă banii care primim noi randamentul zilnic, primim și acești tokeni care, da, uitați aici o evaluare, pot să zic eu pesimistă, dar nu, atenție numai că cineva îmi desenează mie aici, da? E o evaluare pesimistă. În fine, nu pot să fac acum nimica. E o evaluare pesimistă undeva la de 3 ori, 4 ori suma, dacă tu, de exemplu, valoarea tokenului acum este 2 dolari și vei putea să-l vinzi cu 7 dolari, clar vei câștiga de 2 ori, 3 ori suma, da? Ca să vă faceți o idee, bineînțeles, nu putem garanta lucrul ăsta și noi trebuie să așteptăm ca compania să crească așa cum trebuie să crească organic. Clar că la un moment dat s-ar putea să fie inclusiv de 10 ori suma mai puțin, adică poate să fie, în loc de 2 dolari, poate să fie 20 de cenți. Da? Lucrurile astea se pot întâmpla, trăim în piața asta, știm ce înseamnă criptomonede. Pentru cine nu știe, vă spun, este o normalitate. Azi să fie atâta, mâine să fie atâta, apoi mâine să fie iară jos. Este ceva ce se întâmplă, da? Ok. Dragii mei, cam asta este în mare despre proiect. Ce mai trebuie să știți este faptul că, bineînțeles, compania are și alocate anumite fonduri pentru dezvoltarea acestei rețele, ca să putem așa să-i spunem, da, de care ea are nevoie în această industrie de pinului. Da? Dar despre acest lucru nu o să vorbim astăzi, vorbim doar cu cei interesați. Astăzi am vorbit doar efectiv
cum putem noi sau pe ce bază, pe ce ne bazăm atunci când punem banii noștri să lucreze pentru noi, unde se duc banii noștri, despre cine vorbim aici, ce proiect este, care este, să zic cam așa, previziunile companiei, previziunile proiectului, da, și cine suntem noi în acest proiect. Pur și simplu v-am arătat cum puteți să beneficiați de a, pot să zic eu chiar, e cumva, eu nu sunt obișnuit până acum, pentru că eram obișnuit până acum să vând produse care vin cu un adaos comercial, adică dau, le iau cu 20 de lei, îl vând cu 30 de lei și atunci știu că am 10 lei. Este pentru prima oară că sunt într-o companie în care compania vinde pentru mine, pentru că ea oferă puterea de calcul la AI, eu doar am dat niște bani cu care compania lucrează și mie mi oferă înapoi de 2 ori, de 3 ori suma. Ăsta este roadmap-ul companiei. Roadmap-ul companiei, după cum vă uitați, și trebuie să fim atenți toți, pentru că eu v-am spus, nu sunt angajatul companiei, eu sunt la fel ca voi sau ca mulți dintre voi de aici din Zoom. Da? Hai să vedem cât suntem. Ai 220. Deci cu siguranță sunteți multe persoane, chiar și noi astăzi în Zoom. Da? Erau numai 60 când am început eu să vorbesc, dar mă bucur că suntem peste 220. Ideea este că trebuie să urmărim și compania, să vedem că, într-adevăr, compania se dezvoltă așa cum spune și până acum a făcut-o cu vârf de sat. Chiar pot să spun că un pic a luat-o înainte. De ce? Pentru că, de exemplu, o să vedeți voi, nu pot să vă zic, dar Fentix Application, care era să se lanseze undeva la sfârșitul lui 2026, s-a lansat deja, adică acum o săptămână. Deci sunt lucruri care cumva pe mine mă bucură enorm, adică ce poate să facă compania asta să arate că e de încredere? Efectiv, făcând ceea ce spune că face. Adică, nu, da, făcând ceea ce spune că face. Pentru că altfel n-ai cum, e un startup, n-ai ce pretenții să ai, nu are istoric, poți să cauți ce vrei pe Google. Dacă nu are istoric compania mai mult de un an, n-ai ce să găsești mai mult de un an. Dar deci este normal, inclusiv ChatGPT-ul nu poate spune mai mult decât există în momentul ăsta. Dar prin faptul că ei deja fac pași foarte, foarte, adică fac pași solizi către ceea ce au promis că se întâmplă, mi se pare genial. Aici aveți inclusiv liderii companiei, da? Pe unul dintre ei și cunoașteți, sunt sigur de aici. Suntem mai mult comunitatea indiană, suntem comunitatea din Europa. Culmea, avem și doi români acolo în top mondial al companiei, ne mândrim cu toată lumea. Avem inclusiv o grămadă de summit-uri și asta mă bucură iară pentru că, vedeți, cum poți să fii aproape de oameni decât prin anumite evenimente prin care tu poți să fii acolo, să lansezi lucruri noi la evenimente. Da, exact, ultimul program s-a lansat acum o săptămână când a fost evenimentul din Vietnam. Da, o să fie următorul eveniment în Azerbaijan, o să avem inclusiv pentru Europa, o să fie la Budapesta în martie, da, în mai în Azerbaijan, așa că dacă vreți să ne cunoașteți și mai mult, sunteți invitații noștri. Compania are un plan foarte clar, lucrurile merg foarte bine și merg în direcția care trebuie. Normal că avem și statutul de validator, nu știu dacă știți ce înseamnă asta. A fi validator, nu foarte multă lume poate să prindă lucrul ăsta decât cei care sunt la început, pentru că asta înseamnă că nodul tău, în ghilimele, nu știu să vă explic acum, dar tehnic o să vă explic ce înseamnă în rețelele de blockchain, da? Indiferent în criptomonede, în momentul când se face o tranzacție, mai ales descentralizate, ai nevoie de mai multe semnături, de la mai multe noduri. Ei, un astfel de nod poți să fii tu, astfel încât orice tranzacție care se face a companiei poți să iei o parte din acel fee și pentru asta am un tabel foarte mișto, să vedeți, normal, acum dacă vreți dacă vreți să testați Zorion și vreți să vedeți proiectul, puteți să investiți 100, 300, 600, din punctul meu de vedere, n-aveți nicio problemă, puteți să investiți orice sumă. E clar că dacă stăm să ne gândim rațional, logic, cu cât e suma mai mare, procentul este, chiar dacă este la fel sau este chiar puțin mărit, clar că recuperăm mult mai repede banii și lucrurile sunt mult mai frumoase pentru noi. Dar dacă din punctul meu de vedere, dacă ar fi să startăm sau să facem o linie de unde avem niște beneficii suplimentare, este de la $1.400 în sus. De ce? Pentru că aici vin și aceste două beneficii care le veți vedea în momentul în care vine cardul și da, într-adevăr, și nu pot să ascund, adică dacă vrei să fii nod validator, va trebui să accesezi 12.500, 17.500 sau 25.000. Eu mi-am accesat aceste bonusuri, n-am nicio problemă, investiția mea, dar aici vorbim fiecare cum știe. Nu vreau să vă aruncați din prima. Investiți bani cât vă simțiți voi ok. Eu tot timpul le spun la oameni așa. Investește bani cât tu poți să dormi liniștit, pentru că dacă nu dormi liniștit, te îmbolnăvești mai repede decât îți vei recupera banii. Și asta nu cred că ne convine la nimeni. Sunt foarte
cum să spun, deschis către voi, vă explic lucrurile exact așa cum le văd eu. Da? Dar dacă te simți și simți că e momentul tău, poți să investești și să te bucuri împreună cu noi de toate beneficiile astea. Da? Deci dacă vrei și ai pretenții de nod validator, nu știm câte sunt limitate nodurile validatoare, știu că mai sunt doar, nu știu, câteva de ordinul zecilor sau sutelor, da, după care nu vor mai fi. Este clar, compania ne va anunța când și cum. Dragii mei, cam asta este tot ce înseamnă proiectul nostru. Vreau să știu așa, măcar așa un thumbs up dacă, sau să-mi dați orice acolo o reacție, dacă cumva am fost adică v-am explicat cât de cât coerent, dacă s-a înțeles cât de cât informația. Mai multe informații puteți cere de la partenerii voștri, persoanelor care v-au invitat astăzi aici. Nu sunt angajatul companiei, încă o dată spun, sunt pur și simplu un investitor la fel ca voi și care dă informația mai departe și încearcă să ajute la acest proiect să crească mai mult. Da? Deci v-am vorbit efectiv cum puteți fi oricare dintre voi la fel ca mine astăzi. Da? Nu uitați, dacă vreți să auziți și o voce feminină, da, sâmbătă la ora 7 o să o cunoașteți pe Mara Samfira, care este cel mai înalt nivel pe care l-a putut atinge o femeie în acest proiect. Bineînțeles că vor fi și multe altele, dar ea este numărul 1 la ora actuală, așa că aveți șansa să o ascultați sâmbătă la ora 7. Da, intrați din nou și o să auziți și versiunea ei, la fel, nu este angajatul companiei, este pur și simplu punctul ei de vedere despre ce înseamnă proiectul Zorion. Dragii mei, 35 de minute, frumos, cred că a fost ok. Dacă aveți anumite întrebări, lăsați-mi-le în chat. Da, văd că deja mi-ați scris. Ideea este că dacă o să le notez și dacă trebuie, le voi da la companie și vom face o sesiune specială cu întrebări și răspunsuri. Da? Vă urez, ce să zic, vă urez la unii o noapte albă, la cei care încă n-ați investit în Zoreon, să vă gândiți ce vreți să investiți. La ceilalți care ați investit, vă urez o noapte extraordinară și să vă simțiți dimineața când știți, când ne verificăm toți accounturile și vedem acolo cât avem în plus generat în ziua respectivă, deja ne simțim mai bine, așa că fiecare să-și trăiască momentul și să fie fericit așa cum își dorește. Eu, unul Dinu, vă urez o seară plăcută tuturor și numai bine.